Salutare! Astăzi m-am trezit cu o poftă să vă fac cunoștință cu o parte din familia mea neurodivergentă intergalactică. Să începem! Acesta este Oli Trolli. L-am luat de la Penny în urma unei campanii cu puncte. Salut! Este verde. Are un păr așa verde gen alge și e drăguțel. Are o burtică, e durduliu. E drăguțel, are ochii, cred că roz, are ochii roz, mi se pare așa că are ochi de copil sincer, nu-i așa, Oli? Da, mă bucur să vă cunosc, eu sunt Oli Trolli și mă bucur să vă văd, mă bucur că sunteți pe canalul SP Hope, vă iubesc. Acesta este Oli Trolli. Aici o avem pe Bigfuțica, eu sunt Bigfuțica. Am picior mare, trăiesc pe picior mare, hehehe. Deci ea este Bigfuțica, e păroasă, dar drăguțică în același timp. Are păr peste tot, trăiește pe picior mare, cum v-a și spus. Are un picior mare, ia vedeți ce picior mare are, Dumnezeule. Următorul care mie mi este foarte drag este unicornul, pentru că un prieten foarte drag mie la un dat mi-a spus acum 3 ani că eu sunt ca un unicorn. Și de atunci când mă gândesc la neurodivergență, mă gândesc la unicorni. Așa se numește și canalul meu de Instagram personal. Unicornii sunt printre noi. Mă bucur tare mult că ești aici cu noi, că ești în sufletul meu, că nu ești doar un pluș, ci că tu trăiești în orice persoană neurodivergentă care a reușit în această societate dominată de neurotipici și îți mulțumesc foarte mult că ești aici cu noi. Tot de la Penny l-am luat, spune și tu 2 vorbe. Nimic despre noi fără noi. Autismul să fie explicat de autiști. Foarte frumos, acesta este sloganul asociației lui Ovi Platon, sunt autist, nimic despre noi fără noi. Autismul explicat de autiști este grupul de Facebook pe care se postează cazuri, povești și se îndrumă oamenii. Următorul, care este tot de la Penny din altă campanie, este acest brocoliuț, drăguțel, cu papionaș. By the way, să vă spun o poveste despre mine. Eu când eram copil, credeam că romanul Papion este despre un papion, iar mai târziu am aflat că am trăit într-o minciună și că de fapt papion înseamnă fluture.